vă arăt o modalitate simplă sau nu, o să vă arăt astăzi cum să jucați Minecraft Pocket Edition. Dacă vreți să uzați make-up în hack, numește make-up master sau cum îi ziceți voi, NCP, dar scrieți mai întâi make-up master, pe îi ziceți cum vreți. Cum să intrăm în Minecraft. Din păcate mi-am făcut o lume și am uitat unde e castel. Și acum trebuie să-mi repar. Caut unde. Să uitați puțin. Fly, zbor, survivor creativ. Deci, ce? Poțiune. Unde sunt? Deci, dați aici. Nu sunt în modalitate să verific de confinez. Vedeți în ce vreau. Mulțumesc, la revedere!